Împărătese cele alese mai înainte de veci, Împărătese cele mai înalte decât toată făptura cerului și a pământului, care a venit oarecând la rugăciune la biserica din Vlaherne și se ruga pentru cei din întuneric, acesteia și noi cu credință și cu umilință îi sărbăm acoperământul ei cel luminos. Iar Tu, ca ceea ce ai putere nebiruită, izbăvește-ne pe noi din toate nevoile, ca să grăim Ție. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul Tău acoperământ. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul Tău acoperământ. Mulțimea arhanghelilor și a îngerilor, cu înainte mergătorul, cu teologul și cu soborul tuturor sfinților, împreună cu Tine, împărăteasa lor, stând în biserica din Vlaherne și ascultând rugăciunile Tale pentru toată lumea, cu bucurie cântă Ție. Bucură-te, bunăvoința Tatălui celui mai înainte de veci. Bucură-te, încăpere preacurată a lui Dumnezeu, a Fiului celui fără de ani. Bucură-te, locuință umbrită de puterea Duhului Sfânt. Bucură-te, mirare neîncetată a cetelor îngerești. Bucură-te, spaima cea grozavă a puterilor celor întunecate ale iadului. Bucură-te, ceea ce ești întâmpinat în văzduh de heruvimii cei cu ochii mulți. Bucură-te, cea ale cărei laude le cântă serafimii, cei cu câte 6 aripi. Bucură-te, prea bunule acoperământ, căruia cu credință ne închinăm și noi neamul creștinesc. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul Tău acoperământ. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul Tău acoperământ. Sfântul Andrei cu Epifanie, văzându-te în biserică în văzduh, rugându-te lui Dumnezeu pentru creștini, au cunoscut că ești Maica lui Hristos, Dumnezeul nostru.
și căzând la pământ, cu credință s-au închinat Sfântului Tău acoperământ cântând. Aleluia! Înțelegere neînțeleasă ești, născătoare de Dumnezeu Fecioară, într-o apărare a poporului celui drept credincios. Pentru aceasta vrăjmașii noștri nu se pricep cât de puternică este rugăciunea Maicii lui Dumnezeu. Însă noi, bine știind atotputernica Ta apărare, cu umilință cântăm către Tine. Bucură-te, cea prea milostivă, mângâierea tuturor celor scârbiți și împovărați. Bucură-te, povățuitoare neadormită a tuturor celor orbiți și rătăciți. Bucură-te, ceea ce cu rugăciunile Tale de grabă potolești mânia lui Dumnezeu, cea cu dreptate pornită asupra noastră. Bucură-te, ceea ce cu atotputernică amenințarea Ta potolești patimile noastre cele rele. Bucură-te, puternică deșteptare a conștiințelor celor adormite. Bucură-te, cea prin care iadul suspină și duhurile răutății tremură. Bucură-te, cea prin care se deschid nouă credincioșilor porțile raiului. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul Tău acoperământ. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul Tău acoperământ. Puterea celui prea înalt umbrește pe cei ce cu credință și cu evlavie scapă la prea puternicul Tău acoperământ. Căci numai Ție, uneia prea sfântă și prea curată, Maica lui Dumnezeu, s-a dat a împlini toate cererile Tale. Pentru aceasta credincioșii de toate vârstele te măresc pe Tine și pe Fiul Tău cântând Aliluia. Având bogăție de milostivire neîmpuținată tuturor până la marginile pământului, le întins mână de ajutor, născătoare de Dumnezeu Fecioară. Bolnavilor le dai vindecare, celor ce pătimesc alinare, orbilor vedere și tuturor le dai toate. Fiecăruia după a lui trebuință,
Pentru aceasta, cu mulțumire, strigăm ție. Bucură-te, tărie nesurpată și ocrotirea tuturor creștinilor. Bucură-te, cea dintâi înfrumusețare a sfintelor locașuri și altare. Bucură-te, îngrădirea cea sigură a tronurilor împărătești. Bucură-te, ajutătoare neadormită a căpetenilor de orașe. Bucură-te, arhistrateg nebiruită a oștilor creștinești. Bucură-te, oglindă sfântă a dreptății, pentru judecătorii cei nemitarnici. Bucură-te, minte desăvârșită a învățătorilor. Bucură-te, binecuvântarea caselor și a familiilor celor evlavioase. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperământ. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperământ. Fiind cuprinși de viforul multor nevoi, născătoare de Dumnezeu Fecioară, Tu ajută-ne nouă și stând înaintea feței altarului Domnului și ridicând mâinile Tale, roagă-te ca Domnul Împăratul Slavei să caute la nevrednica noastră rugăciune și să asculte cererile celor ce cheamă numele Tău cel Sfânt și cântă Fiului Tău. Aliluia! Auzit a Domnul pe Iisus al lui Navim, rugându-se și a poruncit soarelui de a stat până ce a biruit pe vrăjmașii lui. Și acum Domnul Iisus aude rugăciunile tale, împărăteasa aleasă a Duhului Sfânt. Pentru aceasta și noi păcătoși, nădăjduind la acoperământul Tău, îndrăznim a cânta Ție ca Maicii lui Dumnezeu. Bucură-te, cea luminată de soarele cel veșnic, care ne luminezi pe noi cu lumina cea neînserată. Bucură-te, ceea ce ai luminat tot pământul cu strălucirea preacuratului Tău suflet. Bucură-te, ceea ce ai veselit toate cerurile prin curăția trupului Tău. Bucură-te, acoperământul și păstrarea sfintelor locașuri ale lui Hristos. Bucură-te, luminarea și înțelepțirea păstorilor, celor credincioși ai bisericii. Bucură-te, povățuitoarea monahilor și a monahilor care neîncetat slujesc lui Dumnezeu. Bucură-te, liniștea cea netulburată
a bătrânilor celor evlavioși. Bucură-te, veselia cea tainică a fecioarelor și a văduvelor ce trăiesc în curăție. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperă-mânt. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperă-mânt. Văzătorul de Dumnezeu Moise, luptând oarecând asupra lui Amalek, când ridica mâinile, Israel biruia, iar când le lăsa în jos, atunci Amalek învingea. Însă ajutat de cei ce-l sprijinau, a biruit pe vrăjmași. Tu însă, o Maică a lui Dumnezeu, ridicând mâinile tale la rugăciune către Fiul tău, deși nesprijinită de nimeni, totdeauna biruiești pe vrăjmașii creștinilor și ești scut nebiruit nouă celor ce cântăm Fiului tău. Aleluia! Văzut-te-au pe tine cetele sfinților, stând în văzduh, în biserica din Vlaherne, ridicând mâinile la rugăciune către Fiul tău și Dumnezeu. Iar arhanghelii cu îngerii cântau ție cântare de mulțumire. Deci, prin mâinile tale cele mai sfinte decât ale lui Moise, întărește-ne și pe noi, cei ce cu umilință cântăm ție. Bucură-te, cea ale cărei mâini sunt ținute la rugăciune de însăși dragostea și milostivirea ta, cea către noi. Bucură-te că înaintea ta nu pot să steam vrăjmașii noștri văzuți și nevăzuți. Bucură-te, ceea ce izgonești din sufletul nostru patimile și poftele cele rele și spurcate. Bucură-te, ceea ce fără de ardere ții pe mâinile tale focul cel dumnezeiesc al lui Hristos și pe noi cei reci neaprins cu el. Bucură-te, aleasă încununare a celor ce cu întreagă înțelepciune se luptă împotriva patimilor. Bucură-te, convorbirea cea de-a pururea cu cei ce se nevoiesc în post și în tăcere. Bucură-te, grabnică ajutătoare a celor obosiți de mâhnire și de întristare. Bucură-te, ceea ce ne dai harul umilinței și al răbdării. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperă-mânt. Bucură-te, bucuria
acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul Tău, acoperă-mânt. Propovăduitor al harului Tău, cel bine împuținat, și al minelor Tale s-a arătat Sfântul Romano, dulce cântătorul, când în vis a primit de la Tine o foaie de hârtie spre mâncare, prin care, înțelepțindu-se, a început a cânta cu înțelepciune într-o slava Ta și a scris laude sfinților, cântând cu credință, Aliluia! Strălucita-i Fecioara lui Dumnezeu din aurora dreptății, soarele cel adevărat, luminând pe toți cu înțelepciune de la Dumnezeu Fiul Tău și aducând la cunoștința adevărului pe cei ce cu credință cântă Ție. Bucură-te, Ceea ce ai născut cu trup pe Hristos, puterea și înțelepciunea dumnezeiască. Bucură-te, Ceea ce ai rușinat înțelepciunea cea deșartă a lumii acesteia și pe cei orbiți de dânsa îi povățuiești la calea mântuirii. Bucură-te, păstrarea dreptei credințe și învățătoarea dogmelor celor ortodoxe. Bucură-te, Ceea ce taie resurile și rătăcirile cele pierzătoare. Bucură-te, Ceea ce știi cele cu nevoi de prevăzut și la vreme le spui celor ce se cuvine. Bucură-te, Ceea ce rușinezi pe cei mincinoși și ghicitorile cele deșarte. Bucură-te, Ceea ce în ceasul nedumeririlor ne pui în minte gândul cel bun. Bucură-te, Ceea ce ne oprești de la deprinderile cele vătămătoare și de la poftele cele rele. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul Tău, acoperă-mă. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul Tău, acoperă-mânt. Domnul Atotvăzătorul și îndelung răbdătorul, voind să arate adâncul cel nemărginit al iubirii sale de oameni, te-a ales pe tine pentru a fi lui Maică și te-a făcut pe tine, creștinilor, apărătoare nebiruită. Căci după judecata lui Dumnezeu, chiar de ar fi cineva vrednic de o sândă, totuși, prin acoperământul Tău cel puternic, capătă vreme de pocăință și cântă Aliluia.
minunat te-a arătat Domnul faptele sale, întru tine prea curată Maica sa. Când s-a arătat prea minunatul acoperământ în mâinile tale, luminând mai mult decât razele soarelui și acoperind poporul ce era în biserica din Vlaherne. Deci, văzând de acest semn al milostivei tale apărării, cuprinși de spaimă și de bucurie, toți au cântat ție. Bucură-te, acoperământ nefăcut de mână, care ca norul te-ai întins peste toată lumea. Bucură-te, ceea ce ai ținut pe mâinile tale pe Fiul tău și Arhiereul cel veșnic. Bucură-te că prin aceasta ne arăți mină și har nouă în Biserica Ortodoxă. Bucură-te, stâlp de nor, care ne acoperi pe noi credincioși, ferindu-ne de toate ispitele și dezmintelile lumii. Bucură-te, stâlp de foc, care ne arăți nouă tuturor calea mântuirii, chiar și în mijlocul întunecimii păcatelor. Bucură-te, vădită întărirea creștinilor nevoitori. Bucură-te, înțelepțire tainică a robilor lui Dumnezeu, celor tăinuiți în mijlocul lumii. Bucură-te, ceea ce pe mine cel gol, de fapte bune nu mă părăsești, și cu acoperământul și cu harul tău mă miluiești. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperământ. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperământ. Pe tine, ceea ce te-ai arătat din cer în biserica din Vlaherne, îngerii te-au cântat, apostolii te-au preamărit, soborul ierarhilor și al cuvioșilor și ceata sfintelor femei te-au lăudat. Înainte mergătorul și cu teologul s-au închinat, iar poporul ce era în biserică cu veselie a cântat Aliluia. Domnul, Cel ce stăpânește toate cele de sus și cele de jos, văzându-te pe tine, Maica sa, stând în biserică și cu umilință rugându-te lui, a zis: Cere, o Maica mea, că nu mă voi întoarce de la tine, ci voi îndeplini cererile tale și voi milui pe toți care cântă ție. Bucură-te, chivoț al legii, întru care se păstrează sfințirea tot neamul omenesc.
Bucură-te, năstrapă preasfântă, întru care se păstrează pâinea vieții, cele veșnice, pentru cei flămânzi de dreptate. Bucură-te, vasule, cu totul de aur, întru care s-a gătit pentru noi trupul și sângele mielului celui dumnezeiesc. Bucură-te, ceea ce iei în atotputernicele tale mâini, pe cei părăsiți de doctori. Bucură-te, ceea ce ridici din patul durerii, pe cei slăbiți cu trupul, dar nu cu Duhul și cu credința. Bucură-te, ceea ce dai înțelegere și lumină celor ce sunt întunecați la minte. Bucură-te, ceea ce cu înțelepciunea ta ne împiedici din calea cea rea a păcatelor și a patimilor. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperă-mânt. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperă-mânt. Toată firea îngerească ți-aduce laudă, pentru că ești cu adevărat Maica lui Dumnezeu și apărătoarea tuturor celor ce se roagă ție. Tu, cu acoperământul tău cel dumnezeiesc, pe cei drepți îi veselești, pe cei păcătoși îi aperi, pe cei din primejdii îi izbăvești și te rogi pentru toți credincioșii care cântă Aliluia! Ritorii cei mult vorbitori, ca niște pești fără de glas, nu se pricep cum să laude după vrednicie praznicul cel mare al preacinstitului tău acoperământ. Căci toate cele greite de dânsii nu sunt în stare nici a număra îndurările tale, dar noi, văzând nenumăratele tale binefaceri, cu bucurie cântăm ție. Bucură-te, ceea ce ne păzești de molimă și de bolile cele aducătoare de moarte. Bucură-te, ceea ce păzești orașele și satele de cutremurul cel năpraznic al pământului. Bucură-te, ceea ce cu mână tare ne izbăvești pe noi din revărsarea apelor și din cufundare. Bucură-te, ceea ce cu roa rugăciunilor tale ne izbăvești pe noi de arderea focului. Bucură-te, ceea ce ne scapi de foametea cea duhovnicească și trupească, hrănindu-ne cu pâinea vieții. Bucură-te, ceea ce abați de la capul nostru loviturile fulgerului și ale trăznetului. Bucură-te, ceea ce ne mântuiești pe noi din nevălirea celor de alt neam și de ucigașii cei tăinuiți. Bucură-te, ceea ce prin pace și prin dragoste
Ne izbăvești de vrăjmașii cei de o credință cu noi și de vrăjmășia casnică. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperă-mânt. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperă-mânt. Vrând să mântuiască neamul omenesc din înșelăciunea vrăjmașului, Domnul cel iubitor de oameni te-a dăruit pe tine să fii Maică nouă pământenilor. Tu să fii nou ajutor, acoperământ și scutire, celor întristați mângâiere, celor mâhniți bucurie, celor asupriți apărătoare, și să scoți din adâncul păcatelor pe toți cei ce cântă. Aliluia! Preasfântă Împărăteasă, cu îngerii stai împreună și te rogi zicând: Împărate Ceresc, primește pe tot omul ce se roagă ție și cheamă numele meu într-o ajutor, ca să nu plece nimeni de la fața mea neajutat și neascultat. Această rugăciune auzindu-o, adunarea sfinților cu mulțumire strigă ție: Bucură-te, ceea ce dăruiești cu roade binecuvântate pe cei ce lucrează cu dreptate și cu inimă curată. Bucură-te, ajutătoarea și răsplătirea tuturor celor ce fac neguțătorie cu dreptate. Bucură-te, mustrarea tuturor călcătorilor de jurământ și a celor ce agonisesc cu nedreptate. Bucură-te, grabnic ajutătoare a celor ce sunt în primejdii pe uscat și pe ape. Bucură-te, ceea ce veselești cu roadele credinței pe părinții cei fără de copii. Bucură-te, hrănitoarea cea nevăzută a celor sărmani. Bucură-te, apărătoarea cea tare a celor ce sunt robiți și izgoniți. Bucură-te, îngrijitoarea cea neadormită a celor ce sunt în legături și în temnițe. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperă-mânt. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperă-mânt.
cântarea noastră cea cu umilință auzindu-o. Ia aminte la smerita noastră rugăciune, născătoare de Dumnezeu Fecioară, că pe Tine te rugăm, nu trece cu vederea glasul robilor Tăi. La Tine năzuim în năpaste, în mâhniri și în necazurile noastre, și înaintea Ta stând, cu lacrimi ne rugăm și cântăm Aliluia. Făclie primitoare de lumină, văzându-te pe Tine, la rugăciune în văzduh, în biserica din Vlaherne, poporul ce era de față a strigat: de unde este nouă aceasta, ca să vină Maica Domnului nostru aici? Iar Sfântul Andrei cu Epifanie, cu smerenie către Tine se rugau zicând: bucură-te, dătătoarea cea fără de zavistie a tuturor darurilor celor pământești și sufletești. Bucură-te, credincioasă solitoarea păcătoșilor, celor ce pun început de pocăință. Bucură-te, pururea împreună ajutătoare a celor ce se luptă împotriva patimilor și a curselor diavolești. Bucură-te, nevăzută în blânzire a stăpânilor celor tirani și cu nărav de fiară. Bucură-te, odihnă și bucurie tainică a robilor celor blânzi și primitori. Bucură-te, liniștea prea dorită a căsătoriților celor credincioși. Bucură-te, grabnică și fără suferință dezlegare a maicilor celor născătoare de prunci. Bucură-te, Maică ajutătoarea noastră, în ceasul sfârșitului nostru. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul Tău acoperământ. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul Tău acoperământ. Harul cel dumnezeiesc, cere-l nouă de la Fiul Tău și Dumnezeu nostru. Întinde nouă mână de ajutor, depărtează de la noi pe tot vrăjmașul și potrivnicul. Împacă viața noastră, ca să nu pierim cumpliți și fără de pocăință, și primește-ne în sălașele cele veșnice, ocrotitoare noastră, ca bucurându-ne să cântăm Aliluia.
cântând puternicul Tău acoperământ, Te lăudăm ca pe o mare solitoare a noastră și ne închinăm Ție, ceea ce Te rogi pentru creștini. Noi credem și nădăjduim că vei cere de la Fiul Tău și Dumnezeul nostru bucuria cea vremelnică și cea veșnică pentru noi toți, cei ce cu dragoste cântăm Ție. Bucură-te, tare apărătoarea toată lumea! Bucură-te, sfințirea tuturor stihiilor cerești și pământești! Bucură-te, binecuvântarea tuturor timpurilor anului! Bucură-te, călcarea curselor și ispitelor ce vin de la trup, de la lume și de la diavol! Bucură-te, prea puternică împăcare a celor învrăjbiți! Bucură-te, ceea ce te înduri de cei disprețuiți și lepădați! Bucură-te, ceea ce ridici din groapa pierzării pe cei deznădăjduiți! Bucură-te, bucuria noastră! Acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul Tău acoperământ. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul Tău acoperământ. O prea cântată stăpână, prea curată Fecioară, născătoare de Dumnezeu, la Tine ridic ochii sufletului și ai trupului meu. Către Tine întind mâinile mele cele slabe și din adâncul inimii strig Ție. Caută la credința și la umilința sufletului meu. Acoperă-mă cu atotputernicul Tău acoperământ și mă izbăvește de toate nevoile mele. Iar în ceasul sfârșitului meu să stai lângă mine, întru tot bună stăpână, și să mă izbăvești de chinurile cele gătite pentru păcatele mele, ca mântuindu-mă pururea să cânt. Aliluia! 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 O prea cântată stăpână, prea curată Fecioară, născătoare de Dumnezeu, la Tine ridic ochii sufletului și ai trupului meu. Către Tine întind mâinile mele cele slabe și din adâncul inimii strig Ție. Caută la credința și la umilința sufletului meu, acoperă-mă cu atotputernicul Tău acoperământ și mă izbăvește de toate nevoile, iar în ceasul sfârșitului meu să stai lângă mine, întru tot bună stăpână, și să mă izbăvești de chinurile cele gătite
pentru păcatele mele, ca mântuindu-mă pururea să cânt. Aleluia! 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 O preacântată stăpână, prea curată Fecioară, născătoare de Dumnezeu, la tine ridic ochii sufletului și ai trupului meu, către tine întind mâinile mele ce ne slave și din adâncul inimii stricție. Caută la credința și la umilința sufletului meu. Acoperă-mă cu atotputernicul tău acoperământ și mă izbăvește de toate nevoile, iar în ceasul sfârșitului meu să stai lângă mine, întru tot bună stăpână, și să mă izbăvești de chinurile cele gătite pentru păcatele mele, ca mântuindu-mă pururea să cânt. Aleluia! Aleluia!